Bine v-am găsit! Astăzi, întrebarea mea pentru tarot ar fi, cred că și a dumneavoastră, cum dorește să vină această persoană spre noi? Cum gândește domnia sa să vină? Da? Haideți să vedem. Această persoană ar dori să schimbe, dacă se poate, acum, ceea ce greutățile care au fost între voi. Cu siguranță va lua decizii și va gândi foarte bine următorul pas. Îl vedem aici cum, deși întors din calea voastră, domnia sa ar dori să abordeze o altă atitudine și se gândește să vină spre voi cu o altă atitudine. Această carte mai este și una a mesajelor. Da, veți primi un mesaj de la domnia sa. Cum gândește, ce gândește, care i-ar fi planul, da? Haideți să vedem ce plan ar avea această persoană, ce îi se înfiripă în minte când se gândește la voi, da? Ce plănuiește? Păi, planurile domniei sale, în primul rând, în Cavalerul de Cupe, știe că poate veni spre dumneavoastră și vrea să vină cu o cerere, cu un mesaj, cu ceva spre dumneavoastră. Cavalerul de Cupe este acum gândește, dar se află chiar și în mișcare. Ar dori să schimbe această lume a voastră, acest ciclu ce s-a închis între voi, da? Deci mesajul ar fi, știu că au fost greutăți și am puterea și îmi doresc să schimb această tăcere care a stat între dumneavoastră și el, da? Îl vedem într-un prim pas, da? Și să vedem ce va face cu acest nou ciclu pe care domnia sa îl vede de făcut între voi. Da, aici va fi o reluare a legăturii voastre de suflete care s-au iubit și cum gândește domnia sa. Gândește să facă un echilibru între bine și rău, să echilibreze foarte bine de data asta și să aibă mai mare siguranță. Siguranța financiară această persoană o are și este foarte mândră de ea, da? V-ar mai spune că, deși stau într-o gândire duală, aș dori să vin spre tine cu o nouă prezentare a relației noastre. Dorește, da, această refacere a relației voastre, da? Ce alt mesaj? Da, același mesaj, gândesc cât se poate de bine următorul pas, deși sunt dual și nu știu care ar fi cea mai bună abordare, gândește profund această persoană spre această pierdere a relației, da? Gândește profund, gândește adânc, cum să facă mai bine, nu dorește glume, nu dorește nimic ceea ce a fost până acum. Îl vedem în toate cărțile ca și gata să reia legătura cu voi. Și ce v-ar spune?
ce gândește în acest prim pas, cum am întrebat, regina de bâte. Ar dori să vă invite la o seară frumoasă, într-un spațiu frumos și comod pentru voi, poate chiar o seară, un timp romantic. Gândește că așa v-ar putea cuceri, fiind mai romantic și invitându-vă să vă atragă într-un joc din acesta amoros, da? Așa vede el că și este foarte bine că vede așa. Aș vrea să văd și din cărțile mele ce face această persoană, da? Haideți să vedem ce va face, să fie mai clar. Da, gândește că în acest final de săptămână vă va da un semn. Acum, da, stai să vedem ce spune, că este teamă să vină și să o ia de la început. Mi-este teamă să vin să o iau de la început. Însă vreau să văd aici ce a făcut domnia sa în acest timp. Ia să vedem. În acest timp a avut în casa domniei sale o persoană într-o relație care nu era relație. Era decât o persoană căsătorită cu probleme pe care domnia sa ori doamna a venit spre el, ori el s-a dus spre casa domniei sale, însă a avut și are foarte multe dubii în privința sa. Cum vede el această relație pe care a avut-o cu această doamnă cu probleme, da? Cum o vede? Păi el consideră că această persoană cu probleme ar trebui să nu-i ofere atât de mult pe cât i-a oferit, pentru că acolo se frige și este o problemă în care această persoană dorește să-l mai mult partea sa financiară și el își dă seama și face ca cum să spun, își retrage sentimentele. Aici văd că domnia sa și-a dat seama în final că aici a fost decât o dorință a acelei persoane de a-i avea banii și să vedem de ce avem, pentru că aici s-a ascuns niște situații în această relație zis, da? S-au ascuns relații, domnia s-a aflat și s-a gândit că este ceva de viitor, însă în acest moment vedem că domnia sa este cu gândul să vă trimită vouă vești și să vă ceară un nou început al acestei relații. Dumneavoastră sunteți împăratul, sunteți foarte stabilă și foarte posibil nu îl veți ajuta prea mult, pentru că aveți foarte mult ego. Așa că, doamnelor, aceasta fiind starea domniei sale astăzi, noi vom continua în a observa gândirea domniei sale. Vă mulțumesc de comentarii și o zi bună!